Ce să faci ca să nu te stăpânești tu dorințele, să nu te stăpânească ele pe tine? În primul rând trebuie să-ți focusezi toată viața ta, nu înseamnă dorințele tale. Existența ta înseamnă altceva și dorințele tale sunt altceva. Prima dată trebuie să le faci o diferențiere clară. Adică să stabilești tu un loc în mintea ta, acolo, uite, astea sunt dorințele mele și trebuie să le ai, eu nu sunt de acord să nu ai dorințe, pentru că ești om și trebuie să ai dorințe. Da, ai venit pe lumea asta să experimentezi. Indiferent că ai dorința să mănânci nu știu ce chestie, să încerci, nu știu ce fructă, sau să faci nu știu ce altceva, să cânti, să dansezi, să faci sex, să faci ce vrei tu, da? Aia este o dorință. E ceva pe care tu vrei să experimentezi. E în regulă. Nu trebuie să scapi de chestia asta. Trebuie să o ai și să ți-o recunoști că e așa. Dar nu are nicio legătură cu existența ta. Existența ta e mai presus de orice dintre dorințele tale. Adică faptul că existi și faptul că ai viață și ești animat, adică animat, spun animat că te miști, adică nu ești materie moartă, da? Este cea mai mare bucurie și tu trebuie să te bucuri de acest lucru care pare simplu, dar viața ta trebuie să realizezi că nu e eternă și nu o să fii tot timpul în corpul ăsta. Ceea ce este o realitate. Deci trebuie să realizezi că nu o să fii tot timpul în corpul ăsta. Și dacă nu o să fii tot timpul în corpul ăsta și ai doar o perioadă de timp în acest corp și tu ai niște dorințe, păi rezolvi cu dorințele alea când va veni momentul, nu? Faci și pentru dorințele tale, dar nu-ți plasezi existența ta, adică nu te gândești, Doamne, fără aceste chestii, eu sunt distrus. Da? Pentru că nu ești distrus decât când nu mai ai viață. Și atunci, dacă nu mai trăiești pe lumea asta, nu mai ai corpul ăsta, nici ești distrus pe lumea asta. Da? Nu, o dorință este, cum să zic eu, exact ca un target de atins. Este exact ca o, cum să spun, tu plantezi ceva, te duci, ai o grădină, da? Tu plantezi, tu știi că s-ar putea să vină o grindină să-ți distrugă toată recolta. Și poate că muncești toată vara la ea. Dar tu trebuie să știi înainte, ca agricultor, că poate să vină o secetă și să nu culegi nimic, cu toate că tu ai muncit. Da? Așa e și viața. S-ar putea tu să ai niște dorințe care nu ți se îndeplinesc niciodată. Tu trebuie să faci pentru ele ce consideri tu, da? Dar nu trebuie să-ți plasezi fericirea în chestia asta. Da? Deci nu trebuie să zici, Doamne, dacă nu am icre negre, eu sunt nefericit. Da? Dacă nu merg 6 luni pe an în concediu, eu sunt nefericit. Pentru că mie îmi place să stau în concediu. Fără așa fel să ai mai mult concediu, da? Și atâta e singurul lucru pe care poți să-l faci. Să tinzi către dorințele tale. Nu? Și să faci ce-ți stă ție în putință, nu? Fără a-i deranja pe ceilalți, ca să-ți atingi scopurile tale și dorințele tale. Dar nu-ți plasa fericirea ta personală, pentru că este vorba de viața ta, care e mult mai prețioasă decât oricare dorință. Da? Existența ta, bucură-te că existi. Pare așa în cultura asta că să te bucuri că existi, pare așa un fel de aberație. Adică mai spune oricărui om, Doamne, bucură-te că respiri. Și el spune, cum adică să mă bucur că respiri? Păi da, bucură-te că respiri, că dacă oamenii vor mai tăia, știu eu, pe această planetă și vor mai polua, nu o să mai putem să respirăm. Și acum eu mă bucur că respir, nu? Că sunt pe această planetă. Știu eu, sau n-a venit un meteorit să ne distrugă viețile, nu? Cum s-a întâmplat cu dinozaurii. Nu? Și atunci eu mă bucur că trăiesc această perioadă de viață în care respir, în care există aici pe lumea asta. Nu? Și încă mai sunt aici. Și dacă îmi realizez această existență, atunci nu mai îmi plasez toată fericirea mea, nu știu ce dorință. E doar o dorință. Și eu trebuie să știu foarte bine lucrul ăsta, că e o dorință. Și atât. Tu nu e o dorință. Poți să-ți dorești orice. Poți să-ți dorești și imposibilul. Poți să-ți dorești să muți munții. Poate o să-i muți vreodată sau nu o să-i muți de acolo, de la locul lor. Da? Nici nu mai contează. Dar dacă tu îți plasezi fericirea acolo și spui, Doamne, dacă nu mut munții ăștia, voi fi nefericit, atunci o să fii nefericit toată viața. Nu? Și trebuie să fii fericit de cele mai valoroase lucruri pe care le ai.
Pentru că nu dorințele sunt cele mai valoroase lucruri pe care le ai, ci ceea ce ai este cel mai valoros. Și ce ai pe lumea asta? Ai un corp, nu? Atât ai. Da? Și ai capacitatea, ai gândire, uite, ai un creier cu care gândești, ai mâini cu care poți să faci lucruri. Nu? Te bucur că ai toate aceste unelte. E ca și cum ai avea, mai multe unelte cu care poți să construiești. Universul te-a înzestrat cu unelte. Uite, ți-a dat văz, ți-a dat auz, ți-a dat... Astea, așa ți-a dat creatorul, da? Cel care te-a creat. Cine e acel creator, acel Dumnezeu, da? Care te-a creat și care te-a făcut. Te-a creat cu toate aceste unelte. Ți-a dat toate cadourile posibile. Le ai. Le ai. Poți să călătorești, poți să te plimbi, poți să vorbești cu oameni. Sunt oameni cărora nu li s-au dat aceste cadouri. Sunt unii care sunt orbi. Se nasc pe această lume și nici măcar nu o văd. Da? Ea se nasc deja cu o problemă. Nu li s-a dat ce trebuia să li se dea. Da? Poate că așa trebuie să experimenteze ei această lume. Dacă ai și toate aceste aturi, ți s-au dat două mâini, două picioare, ești un om sănătos. Da? Ce cadouri trebuie să-ți mai dea acest univers? Dacă te nășteai nenorocit, ce mai ziceai? Ce mai ziceai dacă te nășteai nenorocit? Dacă te-ai fi născut fără o mână? Sau fără să te naști orb? Sau surd? Sau oameni care se nasc, care nu pot să vorbească? Ăla ce să mai spună? Ce dorințe mai are un om din ăla? Cred că doar să vorbească. Un orb ar vrea să vadă lumea asta. Da? De care tu nu te bucuri. Ție ți se pare, și ce? Văd, nu pui preț pe asta. Da? Imaginează, spune-te în locul ăluia. Da? Și ai să vezi ce daruri ai. Așa o să-ți dai seama câte daruri ai tu, câte lucruri prețioase ai tu, că te-ai pe tine. Da? Și dacă realizezi lucrul ăsta, că te-ai pe tine, care ești așa cum ești, da? Întreg. Ești extraordinar, da? Ai toate capacitățile, toată inteligența, la fel cum au toți oamenii. Da? Se întâmplă să te naști în lumea asta cu un handicap. Înseamnă că asta trebuie să experimentezi. Da? Să n-ai miros, să nu ai văz, să nu ai auz. Dar în cazul în care le ai și pe toate și tot să fii nefericit, înseamnă că nu ai înțeles ce înseamnă viața. Și tu nu apreciezi propria ta viață. Adică și corpul tău și... Nu ai înțeles ce se întâmplă. Trebuie să înțelegi ce se întâmplă. Atât. După ce înțelegi ce cauți tu în viața ta, cum ar veni, da? După ce înțelegi ce cauți tu în viața ta, ok. Adică cum ce cauți tu în viața ta? Adică ce cauți tu în corpul ăsta? Da? Ce cauți tu în corpul ăsta? Da? Tu ești o energie, da? Ești o energie care este în acest trup, în momentul ăsta, da? Care animează acest corp. Asta e materie, da? Care și ea, la rândul ei, este tot energie, da? Energie este bună. Asta este o materie mai concentrată, o energie mai concentrată. Și este un spirit în tine, da? Ce ești tu. Și tu, dacă n-ai fi avut o oglindă, nu te vedeai. Da? Nu poți să-ți vezi nici măcar fața, nu? Îți trebuie o oglindă, da? Da. Deci trebuie să te vezi undeva. Altfel, dacă nu ți-ai vertat niciodată o oglindă, nu știi cum arătai, nu? Dacă aveai un coș aici pe nas, nu știai că l-ai. Da. Nici nu știai cum arată. Corect, nu? Dacă s-a inventat oglinda, acum tu te vezi. Uite-mă cum sunt. Sunt cam așa. Deci încep să te cunoști prin intermediul oglinzii. Altfel nu te poți cunoaște. Nu, nu știi cine ești. Tu ești doar un spirit care umblă. Tu vezi că ai un corp pentru că îl vezi. Un om care e orb nu știe cum arată. Ăla nu știe că e blond, că e brunet, că este... Nu știe că e mai mic, că e mai mare. Pentru că nu are repere. Nu are un reper anume. Îi spun alții, băi, vezi că tu ești blond cu ochi albaștri. Sau ești negru, cum era Ray Charles, nu? I-au spus, vezi că tu ești negru. Și ai 1,80 m. I-a spus cineva că el n-avea cum să vadă nici metru, nici să se vadă pe el. Fie zici câte kilograme ai. Da? Bineînțeles că nu știi câte kilograme ai. N-ai cum să știi. Deci ești un spirit într-un trup. Acum că trupul tău este mai... înzestrat sau este mai puțin înzestrat, asta e. Tu trebuie să fii mulțumit cu ce ți s-a dat. Fii mulțumit că ești pe această lume. Și am observat că oamenii cu cât au mai puține sunt mai fericiți. Adică am observat oamenii care sunt chiar nenorociți în căruțul cu rotile mai fericiți decât aia care au 10 palate și au și mâini și picioare. Mult mai
mai fericiți. Asta ce înseamnă? Că cel care probabil s-a născut nenorocit în viața lui, da? Nu i s-au dat toate aceste daruri, a realizat valoarea pe care o are el și că cu puținele lucruri care i s-au dat se bucură de această existență. Băi, nu mi s-a dat, n-am picioare, să nasc unii fără picioare. Nu pot să merg pe lumea asta, dar realizez că ar fi fost o valoare mare să am picioare, dar mă bucur și așa. Înțelegi? Asta e. Deci asta e singura chestie. Nu-ți mai plasa fericirea, nu știu ce dorință. E doar o dorință. Toată lumea trebuie să aibă dorințe. Nu trebuie să-ți arunci dorințe. Ele rămân ca niște proiecte ale tale. Ai niște proiecte, dar faci muzică, vrei să ai un disc. El e un proiect. Nu s-a terminat lumea asta dacă tu nu faci un disc. Tu lucrezi la proiectul tău, indiferent care ar fi el. Că vrei să termini o școală, că vrei să ai niște prieteni, că vrei să ai o iubită. Indiferent care ar fi proiectul tău, e doar un proiect. O să întâlnești niște oameni, o să-ți faci prieteni. Dacă știi să te porți cu ei, o să-i păstrezi. La fel și ei, contează și cum sunt și ei, da? La fel vei întâlni un om, da, cu care vrei să-ți petreci viața și acolo 50% ești tu și tu ești tot om și ei ești 50% cealaltă persoană care și el e tot om, da? Și el mai greșește și el, da? Și trebuie să știi lucrurile astea. Nu trebuie să cauți persoana perfectă sau să rămâi prins în niște valori din astea strâmte. Adică, domne, dorința mea e să vină făt frumos pe un cal alb. Că s-ar putea ca femeie să aștepți toată viața, să te uiți pe geam și nu o să vină făt frumos pe un cal alb, că tu ai citit o poveste când erai mică. Astea sunt problemele oamenilor pe care le-au. Au niște povești în cap care nu corespund cu realitatea. Fiecare are o poveste în capul lui. Acea poveste e doar a lui. Realitatea, te uiți și o privești. Da? Privești universul din jurul tău, privești oamenii din jurul tău. Cum sunt ei? Sunt și ei oameni, ca și tine, cu slăbiciunile lor. Da? Și tu poate ești uneori irascibil cu un prieten și trebuie să-l înțelegi și pe el când e irascibil cu tine. Nu? Asta dacă nu se întâmplă de 200 de ori. Da? Despre asta e vorba. Nu trebuie să-ți plasezi fericirea în dorințe. Existența ta nu sunt dorințele tale. Da. Este însuși existența ta. Și dacă te superi că nu ai, nu știu ce, diamant, ok, nu ai diamant, sau că nu ai, nu știu ce, mașină. Și dacă te superi, cu ce te alegi până la urmă? Că în viața asta ai două variante, aproape la orice. Majoritatea sunt două. Adică gen, reacționezi sau pleci. Asta este una din lucrurile de bază. De obicei, când ceva vine spre tine, ai două modalități. Ori reacționezi la ce a venit spre tine, poți să reacționezi pozitiv sau negativ, sau pleci. Da? În general, majoritatea cazurilor, asta e situația. Ceva vine spre tine. În funcție de lucrul ăla, îți convine sau nu, tu ai două feluri de a acționa. Reacționezi la ce s-a întâmplat, adică dacă cineva îți spune salut, ce faci? Tu poți să reacționezi, da? Salut, ce faci? Sau să te întorci cu spatele să pleci, să nu bagi în seamă lucrul ăla, da? La fel cum cineva vine să te agreseze, nu? Vine cu ceva spre tine, îți vorbește urât și tu poți să-i răspunzi la fel de urât sau frumos, adică poți să reacționezi către el cu ceva, să ai și tu o reacție sau poți să zici, băi, lasă-l în pace și să pleci. În majoritatea situațiilor este vorba de o alegere simplă. Stai sau pleci. O să iei această paradigmă și o să o pui peste tot în viața ta. Vei vedea că asta este toată treaba. E un război. Stai să te bați cu ea acolo sau pleci. Eu spun un singur lucru. Părerea mea este că unde este ceva care îți aduce rău, trebuie să pleci. Întotdeauna. Pentru că e bine pentru toată lumea dacă pleci. Adică mai bine pleci decât să te iei la bătaie. Acest lucru nu poate să-ți aducă decât bine. Și dacă stai acolo și te bați, să spunem că tu ești mai evoluat și mai puternic.
și stai și îl bați pe ăla acolo. Dar acum dacă tu ai de-a face cu o ființă mai evoluată și aia vine și te bate pe tine că e mai puternică, iar nu e bine, vezi? Deci nu e bine. Nu e ceva spre binele comun. E ceva în care mie e bine. Te bat acum că sunt mai mare și mai puternic. Am ajuns cu discuția în altă parte. Da? Tot acolo suntem. Deci sunt două moduri de acționa. Modul în care stai sau pleci. Stai și reacționezi, da? Sau pleci. Nu există altceva. E doar o poveste. E doar un proces psihologic. Putem să divagăm oricât, dar ca să simplificăm lucrurile, nu sunt decât astea.